Haideți să vedem care este diferența între semințioase și sâmburoase din punct de vedere al fructificării. Este foarte important să știm acest lucru ca să putem face diferența la tăieri. Semințioasele fructifică pe vârful ramurilor anuale, adică pe răstare care au crescut anul trecut, indiferent de dimensiunea lor. Reținem acest lucru. Pot avea creștere de 5 mm, de 1 cm, de 10, de 20 sau de 40. Denumirea este diferită, dar fructifică pe vârful acestor creșteri anuale, care poartă denumirea de ramuri anuale. La sâmburoase, total diferit, fructifică pe lungimea ramurii anuale și nu pe vârf. Acum, în ce privesc mugurii, la semințioase, mugurii au în componența lor, deci fiecare mugure în componența lui, o inflorescență și o rozetă de frunze. La sâmburoase, au aceeași componentă, numai că sunt separați mugurile florifer și lângă ele este mugure vegetativ. Deci nu sunt sub același acoperiș, în același nucleu. Acum, de ce diferă tăierea? Păi diferă pentru că la sâmburoase, da? Putem să scurtăm ramura și fructifică pe lungimea ei restul, ori la semințioase nu scurtăm niciodată vârful ramurii pentru că în vârf avem, uite, scurtăm, luăm o ramură de aici, să vorbim pe concret. Nu putem să scurtăm ramura anuală, fie asta, vedeți, că are un mugure florifer în cap aici, un mugure mixt. Aici la fel, mugure mixt. Avem unul aici foarte scurt, ia uitați, foarte scurt. Aici la fel, vedeți, ăsta e mugure florifer, care este pe o ramură de 1 an. Chiar dacă la bază mare încă o vechime, dar a mai crescut anul acesta, încă 5-6 mm, deci nu fructifică decât pe ramuri anuale. Și dacă am făcut scurtări de ramuri anuale, cum este aceasta de aici, sau asta, am dat fructificarea jos și am dat drumul la creșteri noi. Și se formează acele creșteri multe la un loc în vârful ramurilor, de aglomerează pomul. Odată ce știm aceste lucruri, știm și cum se fac tăierile la măr, păr și gutui, cum se fac la cais, persic, nectarin, prun și așa mai departe. La măr nu facem scurtări de ramuri, ci le eliminăm la inel. Sau facem o trecere către o altă ramură, dar scurtarea respectivă să facem în lemn de 2, 3 sau mai mulți ani. De exemplu, în cazul nostru aici, vedeți? Avem acest lăstar care pleacă în sus, da? Și vrem să facem o coborâre, nu scurtăm ramura anuală de aici. Nu scurtăm ramura anuală. Facem o trecere pe o ramură anuală, dar scurtăm în lemn de 2 ani. Uitați, de aici și până aici este lemn de 2 ani. De aici încoace este ramura anuală. Asta la fel, de aici încoace e ramura anuală. Vrem să oprim creșterea asta? Da, tăiem în lemn de 2 ani de aici. Hai să dăm mai aproape. Nu scurtăm, pentru că generăm altă creștere, nici aici la fel. Ce facem? Eliminăm în zona asta în lemn de 2 ani. Uitați, aici este lemn de 2 ani, de aici în continuare încoace. Și venim aici să spunem că avem ramura asta de prelungire, da? Care să fie finală. Scurtăm de aici, foarfeca, și rămâne ramură de 1 an, care ce? Este o ramură de rod. Și atunci nu mai avem creștere pe zona respectivă. Ori tăiem la inel, dacă nu ne interesează ramura cu totul, deci cum ar fi de aici, de la inel, da? De la inel, așa. Ori facem o trecere către o ramură anuală. În timp ce la persic, la cais, acolo avem nevoie de scurtări pentru că caisul și persicul și nectarinul funcționează pe bază de cepi. Adică facem scurtări clare în ramuri. Ori aici vorbim despre eliminări sau treceri pe o ramură anuală. Și încă un lucru foarte important de reținut este așa. Când plantăm pomii fructiferi, trebuie să alegem spațiu de plantare în așa fel încât pomul să se desfășoare. Am auzit la multă lume spunând că iau pomul așa cum este, nu contează că e de talie mare, că eu o țin din tăieri. Nu să țineți din tăieri, nu se poate ține din tăieri pomul fructifer. Chiar dacă tai și rădăcina, își va forma în 2-3 ani alte rădăcini și tot va crește. Deci alege spațiul corespunzător. Din tăieri doar să face tăieri de fructificare și de igienizare. Dar să ții un pom pe loc, nu poți. Va lăstări în continuare an la rând și nu va intra pe producție, pentru că el trebuie să-și formeze coroana care o are el în caracterele lui,
și care depinde de el ca soi, dar și de portaltoi. Deci un cireș, de exemplu, care este altoit pe un portaltoi de talie mică de tip Gisela, are o talie mai redusă. Se folosește în spații mai mici. Dar dacă pui un cireș care este altoit pe mahalep, de exemplu, nu o să-l poți ține la talie de 2 metri și cu un diametru de 1,5 m, 2 metri. Nu, el se va face cât un nuc de mare. Este foarte important de știut acest lucru, pentru că dacă nu respectăm această noțiune, va trebui să muncim mulți ani la rând lucrând la ei acolo, până când ne dăm seama, bă, este adevărat. Nu poți să-l țin sub control și atunci trebuie să-l scot. Muncă multă l-a scos, multă muncă de-a lungul timpului până ajungem în faza asta de a scoate, dezamăgire, stricăm arhitectura grădinii și așa mai departe. Este un lucru foarte important de reținut acesta. Un alt aspect cu caracter general, tăierea la pom, la măr, păr și gutui, este acela că trebuie să scoatem lăstarii lacom tot ce este interior. Nu scoatem tot ce este în interior. Lăstarii lacom, care au creștere pe verticală, clar, care vor să ocupe un spațiu pe care nu are voie să-l ocupe, este eliminat la inel, nu facem cep. Dar dacă avem un spațiu gol în care putem să-l dirijăm, dar îl putem dirija în acel spațiu, trăgându-l printre două ramuri, da? Printre două ramuri și băgând aici între el o altă porțiune de lemn care să-l țină către exterior. Deci facem chestia asta, ne folosim de el. Și de eliberat din interiorul coroanei, eliberăm doar cei lăstari lacom, care, ce sunt ei de fapt? Sunt niște creșteri anuale mai puternice decât celelalte, pentru că au o poziție interioară, lumină suficientă, pe verticală, merge direct. Și nu sunt altceva decât lăstari, cum am spus mai înainte. Și ei, la rândul lor, sunt ramuri de fructificare, fructifică și ei și așa mai departe. Dar, în schimb, strică structura coroanei. Și atunci noi îi eliminăm. Dar ce nu eliminăm? Noi nu eliminăm ramurile, microblastele, acele ramuri mai scurte, cu internodii mai scurte, adică distanța dintre frunze mai mică. Acele ramuri sunt ramuri de rod. Și acestea nu le eliminăm decât dacă sunt foarte multe, foarte aglomerate și foarte apropiate între ele. Lăsăm distanța mai mare între ele și cum le eliminăm? Le eliminăm tot așa la inel. De fiecare dată reținem că la semințioase eliminarea ramurilor se face la inel. Dacă lăsăm un cep cât de mic, am mai văzut oameni care spun pe la mine când vin pe aici că lasă cep ca să nu intre monilioza. Nu. Scurtăm la inel, pentru că dacă lăsăm 2-3 muguri acolo, vor pleca 2-3 lăstari și se va aglomera zona mai mult ca înainte de 3 ori. Monilioza nu intră prin cep și nu intră prin scoarță, nu intră prin tulpină, nu intră prin ramuri de schelet, intră prin vârful ramurilor tineri, adică prin lăstari tineri, prin frunze și prin flori. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper că v-a făcut înțeles cu câteva lucruri elementare. La revedere și succes pe toată linia!